Bun găsit! Autoritățile locale și județene, dar și șefii unor instituții din Suceava au depus coroane de flori la bustul marelui poet Mihai Eminescu. În acest an se împlinesc 169 de ani de la nașterea poetului Mihai Eminescu. La patriei dulci plaiuri, la câmpii râzători și inima aceea ce geme de durere și sufletul acela ce cântă amorțit. E inima mea tristă, ce n-are mângâiere. După depunerea coroanelor, cei prezenți au ținut câte un discurs care să marcheze Ziua Națională a Culturii și Ziua Poetului Mihai Eminescu. Astăzi se împlinesc 169 de ani de la nașterea poetului Mihai Eminescu, omul care a ridicat limba românească la desăvârșirea poetică și filozofică. Omul care a încercat prin cuvintele sale să cuprindă absolutul, dar dacă vă imaginați puțin, dacă am lua și am pune împreună toate cuvintele pe care le-a scris Mihai Eminescu, am putea oare să, prin aceste cuvinte, să-l cuprindem? Adică ar putea fi cuprins în necuprinsul ființei sale? Prin Eminescu, grație lui Eminescu, poporul român a dat măsura cea mai înaltă a actului de creație, a procesului creativ. Când putem vorbi de cel mai mare poet, dramaturg, jurnalist al tuturor timpurilor, omul de plin al culturii naționale. Deci, în 2011, ziua de naștere a lui Mihai Eminescu, în trecut, spunându-se Eminovici, din familia lui Gheorghe Eminovici, a Ralucăi Eminovici, născut în Jurascu. În 2011, Parlamentul a adoptat în această zi, frumoasă ziua culturii naționale. Și nu numai la noi, și Republica Moldova, în această zi, măreață de 15 ianuarie, dedicată ziua națională în ziua de naștere, acum 169 de ani, al lui Mihai Eminescu. Sunt onorată să reprezint astăzi primăria municipiului Suceava, pe domnul primar Ionuțu personal și Consiliul Local, pentru că împreună aducem un omagiu marelui Mihai Eminescu și sărbătorim Ziua Națională a Ca scriitor, ca poet, particip la acest festival de 30 de ani, sau poate mai mult, în fine, dar nu neapărat sub formă actuală. Retorica a fost următoarea dintotdeauna. Oricât am încercat noi să, la Suceava, aici în Bucovina, să ștergem sau să împingem un pic sau să atragem mitul Eminescu și în Bucovina, să-l dizlocăm din zona Ipoteci, Botoșani, e teribil de greu și aproape imposibil. Toți scriitorii spuneau, organizați dacă vreți un festival de anvergură sau dacă vreți un festival cu personalități care să nu se suprapună cu organizați festivalul în zilele când nu se organizează la Botoșani. Pentru că întotdeauna la Botoșani, așa cum spunea și Carmen, se premiază opera unui poet, opera Omnia.